Șef, nu trec documentele, vă rugăm. Da. O de la șeful. A fost oprit pentru că a fost înregistrat cu viteză, da. La fost să vine. La Borna 94 a fost înregistrat de aparatul Trucam cu viteza de 158 de km la oră, la orele 11:49. Permisul de conducere și asigurarea, vă rog. 39 de kilometri peste viteza legală nu este un capăt de țară pe autostradă, o spun chiar și polițiștii care au stat astăzi cu radarele pornite la kilometrul 110 al autostrăzii București-Pitești. Astăzi e coordonată de către direcția rutieră, a vizat două paliere principale, respectiv combaterea încărcării regimului legal de viteză, precum și impunerea respectării normelor care reglementează transportul rutier public de mărfuri și persoane. Până la această oră, deși au trecut aproximativ 40 de minute, au fost aplicate peste 40 de sancțiuni contravenționale. Dintre acestea, 7 sunt pentru nerespectarea legalității în domeniul transportului, valoarea acestor de peste 160 de milioane de lei vechi. Vreau să vă spun că la această acțiune participă pe lângă polițiștii din cadrul birourilor de poliție autostrăzi, specialiști din cadrul registrului auto român, specialiști de la VAMA, de la Inspectoratul de Stat pentru Controlul în Transporturi și, bineînțeles, cei de la Autoritatea VAMAL. Depășirile de viteză au fost mici, dar multe. Într-un singur sfert de oră, spre exemplu, au fost oprite 8 mașini care au depășit limita de 130 de km la oră. Au fost și nemulțumiți, dar nu că ar fi înregistrat aparatul greșit, ci pentru că întocmirea amenzii durează prea mult. Sunt nerăbdător să plătesc statului, sunt cinstit, dar să se facă într-un fel sau altul, să facă amenziile alea, să le scrie, nu știu cum, într-un fel să stăm și noi 10-15 minute să plecăm. Ce viteză aveți? 148 de kilometri la oră. Și așteptați de când aici? Și aștept de... stau de... nici nu știu cine mi-a luat. Adică o să vă grăbeți în apă și când plecați de aici. Da. Deci, mie timpul ăsta cine mi-l plătește? Timpul meu. Amendă vă luați oricum. Amendă vă iau. Eu plătesc, sunt de bună credință, dar timpul meu cine mi-l plătește? Le mulțumesc că poliției române, le mulțumesc că sunt extraordinari. Extraordinari. Deci n-au și ei ceva, o limită acolo, să zică... Sunt singurul șofer care nu se supără că primește amendă. Nu, sunt fericit, eu nu pot să trec pe aici fără să o iau. Pentru că așa e. Sunt foarte fericit. Sunt niște oameni extraordinari, poliția română să trăiască. Să ne învețe, să conducem regulamentar. Păi, cam până acum câte amende ați primit? Am primit cam vreo 3-4 amenzi, dar nu mai ești pe secțiunea asta de aici, pentru că nu știu ce, cu 10 km, 13 km, 14 km, puțin mai mult. Puțin mai mult, dar nu foarte mult. Nu foarte mult. Așa. Păi m-am învățat minte, dar dacă au făcut și ăștia mașinile astea, că nu mai uiți, să te uiți în față și să duc. Chiar nu, eu chiar nu vreau să încalc legea, dar... Se mai întâmplă. Se mai întâmplă. V-am pupat. Și mașinile de marfă au fost verificate. Au fost trase pe dreapta și câinii antidrog le-au dat târcoale. Cantitatea de 50 de părți și el are... 10... 100, are 500 de bucăți, practic, pe ce au.